atât de grăbite sunt toate, atât de ușor se strică ce la naștere pare eternitate. Poetul, de asemenea ca prințul în alte izări, ce-și râde de săgeată și prin furtuni aleargă, jos pe pământ și printre sudalme și ocări, aripile imense îl împiedică să meargă. Mă atât de tine, poezie, ca un copil de poala mumii, să trec cu tine puntea umii spre insula de veșnicii. În aceeași limbă, toată lumea plânge. În aceeași limbă râde un pământ. Și doar în limba ta, durerea poți să o mângâi și bucuria să o transformi în cânt. În limba ta ți-e dor de mama. Și prânzul e mai prânz, și vinul e mai vin. Și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Și când nu poți nici râde și nici plânge, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci, tot în limba ta. Nu-i lumină nicăieri. Comunități oameni. Numai la mânduța mea arde lampa ca și o stea, că o gândi că o-i mer la el. Și atât o-i mere noastră până mă uit în cu moarte și mă pune în copârșeu la unul cu Dumnezeu. Copârșeu cu scânduri late, unde moartea nu străbate. Copârșeu cu scânduri iude, unde moartea nu pătrunde. Cu durerile iubirii, voind sufletul să-l vindic, l-am chemat în somn pe Cama, Camareva, zeul indic. El veni, făcăul mândru, călărind în papagal, având zâmbetul fățarnic de-al lui buze de coral. Puse atunci o floare mare. Mă rovi cu ea în piept. Și de atunci, în orice seară, plâng cu tatăl meu deșteptat. Azi noapte, Iisus mi-a intrat în cerul. Ce înalt și ce trist era Hrist. Luna venea după el în celulă, făcându-l și mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau pe morminte, ochii adânci ca niște păduri. Luna lumina cu argint pe veșminte, argintându-i pe mâini vechi spărturi. Umit, am sărit de sub pătura sura. De unde vii, Doamne? Din ce via? Iisus a dus linul în deget gură și mi-a făcut semn ca să tac. S-a așezat lângă mine, pe rogojin. Pune-mi pe rând mâna ta. Pe glesne avea urme de cuie și lugină, parcă purtase lanțuri cândva. Oftând, și-a întins pluditele oase pe pătura mea cu-i bărgi. Luna lumina, dar zăbrere reguroase lungeau pe fătura lui vărgi. Părea celula munte, părea căpățână și mișunau păduchi și guzgani. Atunci am simțit cum îmi cade capul pe mână și am adormit. 1000 de ani! Când m-am deșteptat din afunda genune, miroseau paiele la canda, fiindcă eram în celulă și era lună. Mai Iisus nu era. Am întins mâinile. Nimeni tăcere.
Am întrebat zidul. Niciun răspuns. Doar razele reci, ascuțite în unghiere, cu sulița lor m-au pătruns. Unde ești, Doamne? Am urlat la zăbrele. Din lună venea fum de cățuit. M-am pipăit. Și pe mâinile mele am simțit urmele cuielor lui. N-am moarte cu tine nimic. Eu nici măcar nu te urăsc, cum te pleste, mă, unii. Vreau să zic la fel cum lumina plâns. Dar ce-ai face tu? Și cum ai fi dacă avea mamă? Și ți-ar dori. Ce-ai face tu și cum ai fi dacă avea copii? Și ți-ar dori. N-am moarte cu tine, nimic. Eu nici măcar nu te urăsc. Mare vei fi tu. Voi fi mic, dar numai din propria viață trăiesc. Nu teamă, nu fică, ci milă de tine, mii, că n-ai avut niciodată mamă. Că n-ai avut niciodată copii. Nu credeam să învăț a muri vreodată. Pururi tânări înfășurat în manta, ochii mei înălțam visător la steaua singurătății, când deodată tu răsăriși în care, în suferință tu, dureros de dulce, până la fund ui voluptatea morții neîndurătoare. Jarnic ard de viu chinuit ca Nesus, ori ca Hercul înveninat în haina ei. Focul meu al stinge nu pot cu toate apele mării. Dar meu propriu vis mistuit mă baie, dar meu propriu rug ard în flăcă. Pot să renviu luminos din el ca pasărea Felix. Piară-mi ochii tulburători din cale. Vino iar însă în nepăsare tristă, ca să pot muri liniștit. Mie, mie, Edenă. Unde sunt cei care nu mai sunt? Întrebat-am vântul, călătorul bidiviu pe care aleargă norul pe albastre margini de pământ. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zise vântul, aripile lor mă doboară nevăzute în zbor. Întrebat-am luminata ciocârlie, candelă ce leagă în întărie, unde lemnul cântecului sfânt. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zise ciocârlia. S-au ascuns în adâncul cel de nepătruns. Întrebat-am bufnița cu ochiul sferic, oarba care vede în întuneric tainele neprinse în cuvânt. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zise bufnița. Când va cădea marele întuneric, veți vedea. De acum pot să merg fără de picioare. Dar fără de picioare, fiindcă unde trebuia să ajung, am ajuns. Și fără de ochi. Dar fără de ochi aș putea să trăiesc. Fiindcă pe cine trebuia să văd, am văzut. Și fără de mâini. Dar fără de mâini aș putea să trăiesc. Fiindcă pe cine trebuia să îmbrățișez, am îmbrățișat. Mă îmbrățișez.